Păi tu mie nu-mi rup capul și tu nu te mai bagi în viața mea, ai înțeles? Ai un minut să ieși afară, predai cheile de la mașină, ai înțeles, tati? Cheile de la mașină le pui jos. În momentul ăsta te duci pe jos, nu mă interesează. Te duci cu grasul cu care ai venit. Te uiți ce mai am pe la tine. N-ai nimic pe la mine. Bun, ok. Așa, cheile de la vilă, vin aici și plecați. Vila aia în care stai. Dar ce e vila ta? Da. Nu, acum dacă e vila ta, stai acolo. Vila e a mea, nu. No, bun, mașina aia nu e a ta, da? E a mea. Asta e a ta? Eu grasul mașina. Da? Da. El lucrează mașina? Ok, mașina rămâne aici acum. Plecați cu taxi. Deci mașina asta rămâne aici. Da? S-a terminat toată prietenia. Ridică-te de la masă. Te rog frumos să te ridici de la masă, să ne lași să trăim liniștiți, că eu am probleme mari psihice, probleme de sănătate. Da. Nu îl îmbolnăvesc pe George. I-am arătat toate filmările din casa ta. Tot ai fost filmat mereu pe ascuns. Cu pula, cu tot, cu toate, cu taică-tă, cu Roxana. Tot. Vezi că am parola ta de la Facebook. Ba, o am. Nu crezi cum am? Ți-am intrat la setări. O să mă ameninți cât vrei tu, că nu mă... Degeaba. Că nu mă... Auzi, tati, cu omul ăsta aici nu mai vin niciodată, da? Bun. Îl duci acum unde vrei și după aia vine apoi cu mașina. Da? Îl duci unde vrei și pe aia ne aduci înapoi mașina, tati. Și când ai nevoie de noi, tati, nici nu tras ochiul. Nu. Ești, bă, de aici. Deci dacă nu ești de aici, îți fut una în cap de ce fute Dumnezeu. În momentul ăsta dispare. Ridică-te de la masă, asta e casa noastră, da? Tu ești un boschetaj o sărăcie, ieși afară. Ieși afară, făi, că eu ți-am zis că e bărbatul meu. Dar trebuie să iau țară cu tine. Leagă cu acasă. Acum, Tati, să mor în cancer dacă nu sun la 112, dacă nu iași afară. Afară, afară, că e casa noastră. Ieși afară, jegule, hai. Ieși afară, dar cine morți stă ieși cu tine, mă? Cu tine, cu un nebun care ai vrut să mă duci la prostituție? Cu toți morții mării de jeg. Hai, jachere. Ia sucuri, mâncare, ce vrei și pleci acasă. Și tu pe ăsta aici nu mai aduci. Ori ții cu noi, ori ții cu el. Nu ne trădăm. Ori suntem familie, ori sugem pula și bilim pula. Cum tu m-ai filmat atunci dezbrăcată și eu te-am filmat pe tine. TikTok, să ștergi filmarea, da? Și cu asta basta. Nu mai râde ca prostul, că te văd tare rău. Hai, scoate-l afară, rapid, urgent. Da, urgent, ieși afară, nu crezi? Treaba ta. Ieși afară. Bine, îl duce cu mașina și îl lasă acolo rapandulă să plimbe cu taxi care bani. Hai. Jachere. Păi am și eu, dă-te drecu de boschetar. Uite-te mă cu ce ești încălțat. Uite-te mă cum ai rupt Rolex-ul, te lăudai că ți-am cumpărat Rolex. Ce morții ți-ai cumpărat Rolex? Așa te-ai lăudat, vezi că am filmări. Ai fost filmat în continuu. Tu nu vezi că e STH pe tine, mă? STH. În piață de sper. Mă ieși afară de aici. Ieși afară că sunt capul. Să mor eu că... Ieși afară. Ieși afară. Ieși afară. Ieși afară, bă, zdreanță. Fută-te Dumnezeu, mânca chiar. Ieși afară, bă. Ieși afară. Ieși afară. Dar eu că ne spui bine cu el. Și eu stau după aia, tu vezi că vreau să ai pula în sus în tău. Da, tu ai dus-o sau eu? Da, tu ai dus-o, ia-ți-o. Ia-ți-o. Eu mă... Ieși afară. Ieși afară. Da, băi, tu și faci mie, mă, doamne. Ieși afară. Ieși afară. Ieși afară. Dar tu vii și spui că eu trebuie să vin. Dar tu ai dus-o sau eu? După răspundere ta, după răspundere ta. La mea, după răspundere ta. La mea, la mea. Eu am frumos să știu. Dar voi sunt dăm cu voi. Nu mă unde vrei tu. Bă, treabă, ești în tâncălor. Vii să-ți fac. Faci mie, mă, probleme cu oamenii, mă.